Inspectoratul pentru situații de urgență Giurgiu le reamintește celor care sunt atrași de răcoarea apelor că trebuie să respecte o serie de reguli și măsuri în scopul prevenirii unor evenimente nedorite. În primul rând, părinții trebuie să îi urmărească continuu pe copii în apă, întrucât cei mici sunt imprevizibili. Ei trebuie să se scalde numai sub controlul părinților sau altor persoane mature, chiar dacă știu nota. Rugăm locuitorii județului Giurgiu să se scalde doar în locuri special amenajate pentru înot și să respecte avertizările privind interzicerea scăldatului. De asemenea, sunt rugați să nu se aventureze în apă atunci când sunt în stare de ebrietate, seara târziu, pe vreme nefavorabilă sau pe timp de noapte și nici să intre în apă rece, înfierbântați, după ce au stat foarte mult timp la soare. Nu este bine să se sară de pe platforme, poduri sau alte construcții, aceste acte de teribilism putând avea consecințe grave. Totodată, cetățenii au obligația să respecte panourile de avertizare scăldatul interzis pericol de înnec și să conștientizeze riscurile la care se expun atunci când se scaldă în locuri neamenajate, pentru că plata unei clipe de neatenție poate fi o viață. Intervenția de urgență în cazul asistării la un accident de înot este crucială pentru salvarea unei vieți. Cu toate acestea, pompierii nu recomandă persoanelor care nu dețin cunoștințe cu privire la salvările din apă să încerce să salveze o persoană care este în pericol de înnec. Principala activitate ce trebuie întreprinsă este apelul la 112, unde cu calm trebuie explicat exact ce s-a întâmplat, precum și locul accidentului.